Bun venit pe canalul Tarot Lovers la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Rac. Să vedem ce avem pentru voi, ce vă promite iunie. Ce ar trebui să știți? Haideți să vedem ce avem aici. 7 de monede, prima energie și 3 de cupe. Petreceri sau poate unii dintre voi aveți petreceri la care trebuie să dați un dar de bani, 7 de monede, dar în același timp vă spune că această abundență, chiar dacă nu este pe placul vostru, adică ceea ce câștigați, vi se promite mai mult, abundență. Și aduceți veselia în viața voastră, pentru că în momentul în care aduceți fericirea, veselia, dansul, chiar dansul în viața voastră, se schimbă ceva. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cinci de monede, echilibru și Marea Preoteasă. Eu aș spune aici că este ceva la care unii dintre voi, dacă eventual aveți strânși banii, v-ar sfătui ca acei bănuți să fie într-un loc sigur. Pentru că Marea Preoteasă îmi spune că cineva află de bani acumulați și în momentul în care voi veți spune acest lucru, se găsește întotdeauna o cheltuială. Da? Iar aici aveți cartea echilibrului, care este de fapt cartea săgetătorului și este guvernat de Jupiter. Jupiter aici vă spune că în momentul în care, mai ales din iunie, fiind în ascendent, deci cine are luna ascendent soare în Rac, să știți că Jupiter va intra în Rac de pe 2 iunie. Și aici vă spune că Jupiter va acționa fie în a cheltui bani, pentru că Jupiter se extinde, că se extinde negativ sau pozitiv, asta este cu totul altceva. Dar aici este vorba despre o extindere, mai ales în prima casă, fie că este luna, fie că e ascendent, fie că este soare, întotdeauna are de-a face cu grăsimile sau o extindere la ceva la care voi trebuie să cheltuiți bani pentru a vă vindeca de ceva. Jupiter de obicei este ficatul. Deci, mare atenție cui spuneți ce aveți. Dacă nu aveți, niciodată să nu faceți afirmația nu am bani și nu voi avea, pentru că acest lucru se va întâmpla. Dacă vă doriți bani, atunci veți spune întotdeauna, veți afirma Dumnezeu știe și îmi va da la momentul potrivit. Și ceri atât cât nu are limită. Dar cu siguranță se întâmplă ceva aici. E o atenționare în același timp să nu cunoască alții secretele tale. Pentru că Marea Preoteasă asta face. Deci, fii foarte atent la cheltuielile tale până la începutul lui iunie. Chiar asta îți spune. Și ai grijă de sănătatea ta. Prima săptămână, 4 de bâte. Poate că, într-adevăr, doriți să faceți o călătorie, dar aici este și succesul vostru. Deci, un succes în cariera voastră, succes la care vă doreați sau poate pentru unii dintre voi poate fi chiar o călătorie în exterior și acest succes să fie legat de un loc de muncă peste hotare. Dar cu siguranță, pentru unii dintre voi care aveți o afacere, să presupunem, devine profitabil. A doua săptămână, Regina de Cupe, voi.
Aici sunt oportunități legate de voi, 9 de cupe, visele se realizează și îndrăgostiții, șanse mari de a schimba ceva în viața voastră. Ce avem aici? 8 de cupe. Plecați din ceva care nu vă mai folosește. Fie este un trecut care vă blochează, fie este ceva care trăiți în fiecare zi, este toxic, v-ați obișnuit cu acea toxicitate, dar aici vă spune să încercați să vă îmbunătățiți viața. Pentru că acel efort pe care îl faceți trebuie să aducă succes. Și bineînțeles o schimbare frumoasă în viața voastră. Să vedem ce avem aici pentru voi. Iar pentru unii dintre voi, posibil chiar să călătoriți. Luna, veți călători. Veți călători foarte mult pentru locul de muncă posibil. Aici veți câștiga recunoaștere și sprijin la locul de muncă și afacerile voastre vor deveni profitabile în ciuda celor care au încercat să te oprească. A picat. Deci veți călători cu siguranță, mulți dintre voi, dacă este legat de muncă. Luați în considerare că veți fi propuși pentru roluri de conducere la locul de muncă. Aici vi se îmbunătățește ceva extraordinar de frumos. Să vedem ce aveți aici. Aveți pajul de cupe, 6 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi chiar să vă gândiți să vă schimbați locul de muncă. Să presupunem că este un mic stres financiar, dar veți trece peste asta. Posibil chiar să fie o schimbare bruscă de carieră pentru unii dintre voi. Voi sunteți cei care veți decide, nimeni altcineva. Nouă de cupe, 2 de cupe, intră cineva în viața voastră, justiția. Cei care nu sunteți căsătoriți, posibil să intre cineva în viața voastră și chiar să aveți o nuntă în iunie. Poate chiar vă cunoașteți cu persoana respectivă, poate că veți primi o cerere în căsătorie. Pentru că aici aveți 2 de cupe și justiția. Se întemeiește un document, n-aș spune un contract, în zilele noastre se semnează până și contracte nupțiale. Deci, n-aș putea să spun lucrul acesta, dar ceea ce se vede aici este că, într-adevăr, apare ceva extraordinar de frumos. Ți-ar spune să eviți să iei decizii impulsive și, bineînțeles, că în momentul în care se schimbă ceva, cum este Jupiter, să intre în semnul tău zodiacal, vei fi extrem de selectiv. Aici te aștepți la ceva extraordinar de frumos. Tandrețe, dragoste, planuri de viitor. Și poate că unii dintre voi chiar simțiți nevoia să explorați acea profunzime a iubirii. Pentru că asta este aici. Este o alchimie emoțională, să-i spunem, dar este extraordinar de frumoasă, pentru că va aduce și realizarea visurilor și acea susținere de la partenerul de viață. Iar pentru unii dintre voi, visele voastre se realizează chiar și cu un venit, poate suplimentar, pentru că justiția are de face cu niște acte și poate că
împărtășiți ceva sau vă ocupați în același timp, fie cu partenerul de viață, fie cu altcineva, aveți o investiție mică în care veți încerca să reduceți riscurile de a pierde și vă aduc, de fapt, visele voastre la îndeplinire. Îndrăgostiții, alegerea pe care o faceți, posibil ca persoana din viața voastră să nu fi fost o persoană matură, dar în momentul acesta ceva se schimbă. Poate că își dorește să devină acea persoană care să devină numărul 1, cea mai importantă din viața voastră. Vedeți, o transformare extraordinară de la cavalerul de bâte la regele de monede. Asta înseamnă să devii responsabil pentru viața ta și a celuilalt. Asta înseamnă să fie iubire necondiționată. Și teama de a lua acele responsabilități. Dar cu siguranță aici este o oportunitate în care vă maturizați. Opt de cupe, regina de spade, pajul de spade. Ce vrea să ne spună de fapt? Wow, un mare noroc! Wow! Eu cred că mă bucur mai mult ca voi, dar asta este. Aici este un mare noroc la bani sau poate, dacă eventual ați împrumutat bani cuiva pe un termen lung și ați presupus că acei bani nu-i mai vedeți niciodată, să știți că acum se întorc banii la voi. Sau, dacă eventual fiecare în viața noastră avem suișuri, coborușuri în economiile noastre, da? Ar trebui să vă concentrați pe bugetul vostru, ar trebui să vă concentrați pe beneficiile, pe investițiile pe care le faceți. Nu vă scârciți în același timp la bani, pentru că lui Venus nu-i place să fie scârcit, îi place să circule. Deci, este ca și cum ai avea o prințesă și o încui în casă, ca să nu mai cheltui, ca să nu mai faci. Nu-i place și atunci nu va aduce prosperitate. Asta înseamnă zgârcenia. Dar aici este o întorsătură anume a norocului care va aduce ceva neașteptat. Ori este un buget, ori primiți un ajutor financiar, ceva la care chiar nu vă așteptați, pur și simplu este extraordinar și sper să lăsați mesajele voastre pe această lună și sper într-adevăr să rezoneze cu această etalare. Singurul lucru care v-aș spune cu această imagine și mai ales cu pajul de spade, v-aș spune evitați să împrumutați sume mari de bani altora. Puteți să vă dați datoriile, nu faceți cheltuieli impulsive, dar nu dați bani cu împrumut. Zece de cupe. 10 de cupe îți spune că trebuie să ai atenția deosebită pe cei pe care îi iubești și cei cu care dorești într-adevăr să ai o nouă oportunitate. Iar aici este judecata, un nou început, ceva la care trebuie să schimbi. Pentru că vrei o viață mai frumoasă, vrei succes, aici este luxul tău, este confortul. Să vedem ce vă promite Universul, ce încearcă să vă spună. 7 de vară. Nu mai sta pe loc, cu alte cuvinte.
Ia decizia pe care trebuie să o iei. Lasă confuzia la o parte, pentru că întotdeauna se va ivi ceva pentru a vă opri dintr-o acțiune. Iar aici, asul de toamnă. Ia uitați ce frumos râde aici. Și vă spune simplu, vor veni bani. Este un proiect de succes, pentru că aveți aici succesul din prima săptămână, este o schimbare extraordinar de benefică în cariera voastră și poate că, într-adevăr, atunci când aveți nevoie de ajutor, este bine să apelați la cineva care caută un loc de muncă sau o companie care vă ajută să schimbați un loc de muncă sau un proiect anume. Pentru că în momentul acela vă schimbați viața de fapt. Sau poate că ai nevoie să primești ajutor de la un consultant financiar, pentru că tot vorbim de finanțe. Dar cu siguranță vor veni bani în luna iunie. Numai bine, la revedere! Sper să vizitați Astrovedic, pentru că pe săptămâna viitoare voi posta horoscopul iunie și vă doresc o lună de pomină. Ne auzim cu bine, la revedere! Lăsați comentariile până la sfârșitul lunii, dacă rezonați cu ceva. La revedere și vă iubesc!